Salutare, eu sunt Redhot, astăzi o să ne jucăm Fortnite. O să facem un challenge, nu challenge chiar, mai mult ca un fel de trap. Nu uitați de like și subscribe dacă mai vreți episoade. Hai să facem 2 like-uri. Să trecem la videoclip. Bun, gata. Hai să vedem. Scuzați-mă pentru asta. Am închis ușa. Bun, hai să vedem. Unde să mergem? Undeva unde avem, știu că aici am mers. Hai să mergem aici. Știu că avem. Am mai mers odată și am văzut acolo. V-am zis, hai să strângem 2 like-uri, da, și subscribe, vă rog, ca să facem 30 de abonați. Hai să vedem dacă putem face și desigur că o să mai apărăm într-un videoclip astăzi, tot astăzi. Este unui prieten foarte bun, de cum suntem prieteni noi, și putem să filmăm, ca să filmăm astăzi. Deci, dacă vă uitați acolo, o să fiu și eu, deci sper să vă uitați și acolo. Dar încerc acum să fac cât mai multe challenge-uri. Oricum v-am spus, acesta nu este un challenge, este un trap. Adică, noi va trebui să pescuim niște pești pe nume cuttlefish, adică niște caracatițe așa. Și acel cuttlefish se lipește de orice plăriforă. Și noi o să facem un trap, adică poate pe acolo, pe la acolo, mai luptăm puțin, mai punem un shotgun, 2 shotgun, ceva genul, și după aceea punem mare, ne ascundem undeva și știi, dar pică trep. Am mai încercat asta odată. Da, nu mi-a prea ieșit, dar nu filmam. Hai să vedem acum este de data asta. Hai mă, da. Vedeți-vă puțin, numai pești din jocul ăsta. Nu deși nu un cuttlefish. Ăsta avem voie să mâncăm. Eu l-am mâncat gen că mă mișc mai repede. Poate îmi pică un cuttlefish așa mai repede. Băi, să nu găt dirty, mă. Cum mi-am dat seama? Nimeni nu vine în dirty, cred. Lăsați-mi secția de comentarii dacă veniți în dirty, dar vă rog, dați-mi subscribe. Mamă, dar ce ping am. Cuttlefish-uri! În sfârșit! Nu cred, nu cred! Dați-vă puțin ce ping! Și sunt pe Europa. Ce ping! Ce ping! Sunt pe Europa. Da, asta este. Ce este? Un shotgun și un big. Veți, cred că lăsăm loporii, nu știu. Ne lăsăm, dar avem foarte multe heal-uri, deci va trebui să lăsăm. Ați văzut că era pump legendar, gen? What? Hai să lăsăm ăsta să mâncăm, să ne luăm. Pam, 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 pam. Să luăm așa un pump, dar eu nu. Să luăm un pump. Avem și cuttlefish-uri, dar mai trebuie să mai pescuim pe vale, așa să mă. Player!
cuttlefish-ul niciodată. S-a dus pe scara mea și mi-a dărâmă. Gata, mort. Asta e că nu încarci, de o să-mi iau ăsta. Nu. Nu se atunci cum fac. Schema. Mi-a niciun glonț. Gen? Plus 51. Am 54 aici. Vezi? E schemă. Să-mi iau glonț. Deci mai lua, bă, da. Că erau dat un bube așa. Trebuie să fac așa, gen. Și să pun shotgun pe 2 cum îmi place mie. Asta e shotgun care să folosesc. Să mai punem și chestii. Dar hai să punem în zona. În cealaltă zonă care pică. Ca să vedem dacă vine. Și poate vine cineva și ia. A picat în drept. Ce piancă iar un cuttlefish. Raisin. Nu. Trebuie să pice. Primal epic. O să-l punem acolo la loot. Punem acolo la loot. Cine nu vrea un primal epic? Nu, mai bun. Trebuie doar să sărim cu asta. Nu ne luăm, că am avut pingui ghinian. E un trep așa oarecum, dar... Da, să dați acolo un like, vă rog, cum am spus. Na. Scuzați-mă, dar vreau să dați ca să vreau și eu să văd dacă mai facem abonați noi nouți, dacă noi postăm, adică acum în fiecare zi postez. Cam în fiecare zi am postat ieri unul, am făcut 2 like-uri, chiar nu știam că putem face, dar uite că putem. Am spus minim 2 like-uri, trebuia maxim 2 like-uri, că îmi fac eu mai mult de 2 like-uri. Lasă. Poate îmi facem 3 la episodul ăsta. Are, să nu-mi luăm cu clopărilor, hai să luăm. Nu, că după aia avem 2 euro și nu știu ce să aleagă ăștia. Dar vreau încă câteva cuttlefish-uri, sunt dezamăgit că nu mai pică. Ăștia am luat după lume, nu cred că sunt suficiente. Nu, de asta n-am fost. Oh, ce-am crezut că a picat. E ceva nou. Nu mai pică cuttlefish-uri și bă și player, cred. Aici pe față. Uite aici o bază. Mai avem 3 acolo. Poate îmi pică și eu un cuttlefish. Vreau cuddle, asta e ideea. Nimic altceva decât un cuttlefish. Patru flopări. Se bate el. Cuttlefish-uri! Bine! În sfârșit mi-a picat și mie să fac cuttlefish-uri. Poate mai pică și de aici și gata. 9 cuttlefish-uri. Cred că sunt destule. Și după aia lăsăm undiță, gen. Nu știu dacă putem să luăm 9, cine știe. Sper să pice, dar... Se merge. Și primer rifle. Hai să luăm și un SMG, sau să nu vedeți acum unde scriem. Și să vedem acum unde pică zona. În spate. Ar trebui să mergem acolo, ne ascundem undeva, punem tot gloanțe, tot și trebuie să ne iasă. Sper. Hai să mergem pe aici, poate dăm un player și... Na.
Noi omorâm playerii acum, dacă îmi facem trollul, nu o să-i omorâm când vine exemplu. Dar dacă ne iau lută și nu cad în capcană, nu știu ce să mai facem după. Poate întreb. Adică, ați văzut că nu ne-a picat deloc de ea cu bășini? Da? Ați văzut? Cu grenozuri de alea. Nu știu cum n-au picat deloc, dar are de aia care e gros, urât. Cred că aici m-am bătut eu cu ăla, nu? Da. Ne spar nebunul. Va fi perfect dacă pune undeva loot pe stradă, uite acolo. Să mai așa. Hai pe strada asta să punem, vreți? Pe podul ăsta, gen? Avem aici un loot. Eu vreau doar să ne iasă. Nu mă interesează lootul, eu doar vreau să ne iasă. Dacă ne este cel mai tare, dar dacă nu... Mamă, vreau să-mi iasă și tremur puțin. Nu tremur, gen... E puțin frică. Adică, uite aici, vreau acolo la lumina aia. Să se vadă, mă! Să-l punem așa. Să punem gloanțe. Să punem flopării. Punem câteva gloanțe, așa, să ne dea pe toate. Așa. Punem cadrfișurile. Vor sta aici. Și... de fier. M-a văzut, dar poate pică în trep. Poate pică în trep. Să rămânem să luăm armele rapid? Nu, că poate pică în trep. Trebuie să stăm în fund. Dar poate îl bătem cu pickaxe cum ar fi. Se bate ea. Nu se bate ea, doi nu cred. Ne ascundem aici. Uite. Poate vine cineva și ia loot-ul. Poate vine cineva și cine știe, poate vine să ia loot-ul. Player acolo și de nada, nu suntem în zonă. Ia că vine ăla.
intensă. E intensă, intensă. Hai să ne luăm loot rapid, că văd că nu vine ca nimeni. Să ne luăm loot-ul. Și apropo că noi nu funcționează să ne explodeze de ăsta. Puțin. Nu e și clopării. Mețuri n-avem. Mă prost, uite-l pe ăla. Hai să punem cadrfish rapid, chiar dacă mor. Să-i punem rapid, să dropăm loot-ul. Gloanțe. Să fugim, să fugim. Hai, vino să mă mori. Vino, te rog să mă mori. Bravo! Hai să vedem dacă pică în plasă. Hai, știu că vrei. Loot bun. Ok, n-a vrut. Băieți, mai dăm un meci, scuze că o să fie prea lung videoul, dar văd că nu mi-a ieșit. E în primul meci. Uite cu fix pe lângă loot. Cred că s-a prins că era schem, probabil. Că a văzut cadrfish și că se vedea, ați văzut și voi. Da, vrea și noi să facem ceva, asta este. Bun, gata. Hai să vedem. Hai să mergem tot aici. Avem bălți multe. Gena. Și nu știu dacă merg comentariile, dar să-mi spuneți dacă vreți să filmez 10 minute cu full screen, adică să se vadă totul, sau să facem challenge-uri și gen să nu se audă, 10 minute doar ca să nu se audă, sau să facem challenge-uri, cum facem noi acum, trec de exemplu, dar poate mai facem și alte chestii, poate facem câte puncte avem, câte puncte facem pe ori, ceva genul. Adică, nu știu, nu cred că dau idei, pentru că poate după aia știți ce postez și nu prea vreau, așa că... dați acolo pe butonul de subscribe, pentru că... Și nu uitați clopoțelul, vă rog, pentru că clopoțelul este foarte, gen, foarte... Clopoțelul, să... Să-l activați pentru că o să vă dea notificări. Asta vreau să spun. Uitați-vă, acum mi-a dat de ăsta, dar înainte nu dăluse. Uitați-vă ce face. Vreți să vedeți? Pau, pau, pau. Scuzați-mă, ăla a fost un mesaj. Uite aici un chest, dar n-avem cadrfish-uri, frate.
Am avea Cuddlefish-ul. Fishmaker. Hai cu Cuddlefish-urile. Cuddlefish. Ascultați-mă pe mine să zic. Pică de aici. Cuddlefish. Ascultați-mă pe mine să zic. Vă zic, o să pice Cuddlefish. Da, nu o să fice Cuddlefish. Da, foarte șmecher. Ce sunt așa rare Cuddlefish-urile? Sunt acolo două băți. De ce nu pică nimic? Cuddlefish, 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 Cuddlefish. Cuddlefish. Primal, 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 eu Primal. Aveam epic atunci. Dar nu vine ăla. Ok, tot. Meseria folosesc ăla. Să-mi dau pe mult telefon să nu se mai audă nimic, da? Lasă, hai să vedem. Mergem mai în benzinărie, punem astea, chiar dacă nu avem trecem. Da, poate vrea. E ce-ți de la? O să pice ceva șmecher de aici. Pam pe pic, băieți, băieți, băieți. Deci dacă mi-e cineva pam pe pic. Doamne. Fac urât. Sper să vină cineva să vadă lucrul pam pe pic. Să o ia. Și să vină în Cuddlefish-ul pe ăsta. Și să-l omoare. Foarte simplu. Acest specimen. Floporii. Ulița nu. 1, 2, 3. S-ar putea să bugle acum și.